Bună ziua, să trăiți, dragii mei! Vreau să fac un videoclip pentru toți românii noștri de pretutindeni. Mai ales acest videoclip este dedicat celor sub 18 ani sau până în 18 ani. Dragii mei copii, vreau să vă aduc la cunoștință unele aspecte care voi la vârsta voastră încă nu le știți. Deci, noi până în anii 2000 am avut întreprinderi, am avut foarte multe lucruri bune pe care ni le-a lăsat sistemul comunist. În 1989, după cum știți toată lumea, în afară de cei de la 18 ani care dumneavoastră voi încă nu știți, s-au dărâmat toate. Dragi copii, vreau să vă comunic un aspect care voi încă nu știți. Dacă vă întreabă cineva mai în vârstă, știți ceva de Revoluție, voi habar n-aveți ce înseamnă aia. Deci, dragii mei copii, vreau să vă spun că am avut un conducător înainte de 1989, care a fost capabil pentru statul român. A oferit loc de muncă, a oferit siguranța zilei de mâine, terminai o școală, îți dădea un servici, vrei să te căsătorești, făceai un copil, îți dădea un apartament cu o cameră, două, mai făceai un copil, îți dădea apartament cu 2-3 camere, 4 camere. Dacă nu vrei să te însori și vrei să rămâi burlac, îți dădea garsonieră. Deci toată lumea, toate gradurile de oameni avea de câștigat. Dar trebuia să fii om, să muncești ca să... altfel nu beneficiai de nimic. În cazul în care nu aveai copii, erai penalizat cu nu știu cât la sută pentru că nu aveai copii. Deci, vrei, nu vrei, trebuia să faci copii în timpul acela. Am avut întreprinderi, cel puțin la noi în Brașov, am avut uzina de autocamioane Roman, uzina de rulmentul, CCF, multe, tractorul UTB, multe întreprinderi din județul Brașov, mă refer așa în mare. Iar în Codlea am avut Colorom Mesa Codlea, o fabrică care a fost unică în Europa, Sere Codlea care a fost unică în Europa, Măgura Codlea care producea mobilă pentru populație, pentru oameni, țesătura Codlea Codex care făcea țesături, haine și multe altele, mecanica Codlea care făcea cabine de tractoare și tobe de șapament pentru Dacia și pentru utilaje care se prelucrau în timpul acela și multe altele. Ei, acum, după 89 până în anii 2000, ele au funcționat așa cu chiu cu vai. După 1989-2000 s-au privatizat și domnii guvernanți care au fost capabili să conducă o țară au distrus tot. Deci, înainte, omul nu putea pleca afară din țară și avea unde să lucreze în țara lui. Avea un loc asigurat de muncă, avea ce pune pe masă la copii, chiar dacă era o perioadă mai critică în legătură cu mâncarea. Asta vreau să spun din anii 80 până în 89, 8-9 ani a fost o perioadă critică pentru că domnul președinte în timpul acela a strâns cureaua cu populația și a făcut mai mult export pentru ca să ne plătim datoriile față de țările străine și să fim pe zero. Am fost unica țară din lume care am dat dovadă de competență și de dreptate, adică am fost pe zero, nu am avut nicio datorie la nimeni, încă am avut bani de primit. Problema e în felul următor. Vreau să întrebăm noi, poporul român, pe domnii guvernanți care au venit val după val, începând cu domnul Iliescu, domnul Constantinescu, domnul Băsescu, domnul Iohannis și toți care ne-au condus, au dat dovadă de incompetență și nu au făcut nimic pentru poporul român. Ba din contră, ne-a vândut țara,
Ce lucruri bune ați făcut dumneavoastră, domnilor guvernanți? Referitor la viața românilor, niciunul. Pentru că ne-ați îngreunat-o, ați îngreunat poporul român, ați îngreunat copiii noștri, ați îngreunat tot ce înseamnă cuvântul român. Ba în contră, ați inventat versi uscate și ați distrus nația română. Ne-ați făcut să plecăm în străinătate, să muncim pe 1 leu, 2 mai mult ca aici și mulți oameni de la noi din țară au sfârșit tragic, ba cu viața au plătit, ba a rămas soția acasă, el a plecat la muncă sau invers și s-au despărțit și s-a ales praful de familia lor. De ce dumneavoastră n-ați fost competenți să păstrați uzinele care le-am avut? Omul lucra în țară, omul își vedea de treaba lui, dar dumneavoastră ce ați făcut? Ați vândut toate uzinele, ați vândut toate minereurile ce le-am avut, că la noi nu mai e productibile. Da, domnule, dar dumneavoastră le-ați vândut pe nimic la străin și acum străinul, el are bani să facă. Dar dumneavoastră nu ați avut niciun interes să faceți ceva pentru țara asta. Ne-ați demonstrat mii și mii de alegeri, am mers la vot, am votat să fie mai bine. Niciodată nu s-a schimbat nimic. Ba din contră, ați venit cu scumpiri, ați venit cu majorări, ați venit cu toate prostiile voastre din cap, dar pentru dumneavoastră v-ați mărit salariile, dar la poporul român n-ați făcut nimic pentru ei. Ați ridicat benzina mai scumpă ca în Uniunea Europeană. Ați ridicat prețurile mai scump ca în Uniunea Europeană. Și salariile lăsat mici. Acum vă puneți întrebarea de ce românul nu are, de ce românul e sărac. Datorită vouă, că voi ne-ați adus în pragul de faliment. Voi nu v-ați dat silința pentru poporul român. Ce ați făcut cu întreprinderile vândute? Ce ați făcut cu fiarele vândute din ele, care au fost utilaje? Ce ați făcut cu utilajele, mașini agricole, tractoare, autocamioane? Unde sunt banii după ele? Ce ați făcut cu ele? V-ați făcut vile, case de vacanță în Poiana, Brașov și până alte stațiuni? Voi credeți că noi nu știm ce ați făcut voi? Și trădătorilor, sunt niște trădători de țară și de neam. V-ați furat poporul român ca să vă fie vouă bine. Voi credeți că noi nu știm ce ați făcut voi? Știm tot. Ba din contră, ne-ați băgat în Uniunea Europeană, că dacă nu ne băgați în Uniunea Europeană și noi dădeați voie să ieșim dincolo, după ce ne-ați distrus toată industria, noi acum săream peste voi sau făceam cine știe ce făceam. Dar mai bine ce a spus, lasă-vă că îi prostim, le vindem, le facem, le dăm drumul să plece dincolo și scăpăm de răscoala lor. Voi sunteți niște oameni fără frica lui Dumnezeu, nu vă gândiți că și voi sunteți români și aveți copii și vă bate bunul Dumnezeu pentru tot ce faceți. Gândiți-vă că și dumneavoastră aveți copii și dacă sunteți la cârma țării, aveți grijă de poporul român, aveți grijă de copiii noștri, aveți grijă de tot ce mișcă în țara asta, pentru că copiii noștri, România nu e a mea, nu e a voastră, e a urmașilor noștri, a copiilor noștri, trădătorilor ce sunteți, de țara și de neam. Ați vândut toată țara, nesimțiților porcilor ce sunteți voi. Nu trebuia înstrăina nimic. Ba din contră, la Revoluție a spus clar, când ați omorât pe Nicolae Ceaușescu, nu se vinde nimic din patrimoniul statului, rămâne statului. Ticăloșilor ce ați făcut, ați vândut tot. Rafinării, întreprinderi, tot ce a fost de stat. Și acum, noi, populația, care lucrăm la privat, vă susținem pe voi, bugetarii. Noi muncim, eu muncesc din salariul meu și jumate din el, sau poate mai mult de jumate, o treime din el, îmi opriți taxe și impozite și plătim poliția, armata, primăriile și pe voi, boșorogilor, care stați în scaune și faceți caca pe voi. Să vă fie rușine. Măgarilor. Acolo Casa Poporului a fost făcută pentru oameni care au gândit, nu pentru gunoaie și beșinoși ca voi care nu faceți nimic pentru țara asta. Ar trebui afară, dați legi bune pentru poporul român. Aveți grijă de poporul român. Trădătorilor ați vândut țara. Unde sunt banii? Vă împrumutați la Uniunea Europeană și noi, românii de jos, plătim toate datoriile voastre și prostiile voastre.
care voi faceți prostii? Până ce? Până taxe și impozite, până măriri de scumpiri. Voi scoateți pârleala cu noi. Mulți români, mulți nu știu, sau poate chiar dacă știu, tac din gură. Dar să nu credeți voi că noi suntem proști. Băgați-vă mințile în cap odată. Voi, dacă Uniunea Europeană spune să vă tăiați gâtul, tăiați-vi-l vouă sau faceți prostii pentru voi, nu pentru poporul nostru. Că noi, românii de jos, nu trebuie să plătim prostiile voastre ce le faceți voi. Noi de-aia vă votăm și de-aia vrem un trai mai bun. Dați-vă silință că datorită nouă voi stați pe scaune. Datorită nouă voi vă luați salariile. Nu mai cereți bani de la Uniunea Europeană și prostiți cu banii ăia, îi prostiți și pe aia și vă faceți voi case și vile până nu știu unde. Vă rog frumos, cine fură să intre în pușcărie, pentru că acolo e locul. Ați furat, ați furmat țara la pușcărie, tată. Pentru că nu sunteți compatibili pentru a conduce o țară. Vă rog frumos, băgați-vă mințile în cap. Dați socoteală pentru tot ce faceți. O să vei clipa și momente când o să dați socoteală. Banii după toate uzinele ce le-ați distrus, unde sunt? Ce ați făcut cu banii ăia? Toate pământurile ce le-ați vândut, unde sunt banii? Voi credeți că noi suntem proștii voștri? Noi nu știm ce faceți voi? Banii după uzine, banii după pământuri sunt în vilele voastre și în conturile voastre în străinătate. Să știți. Neam de neamul vostru trăiește bine și poporul român duce lipsa grijei de un trai mai bun. Noi vrem un trai mai bun pentru că de-aia v-am votat. Vrem o Românie mai bună. Vrem ca copiii noștri să aibă un viitor în țara lor. Vrem să nu mai mergem să fim cerșetori în altă țară să muncim. Nu mai dați ajutoare sociale la oameni incompatibili. Dați ajutoare pentru oameni compatibili. Și mai bine tăiați-le și alea, creați locuri de muncă, toată lumea să muncim. Cum muncesc eu și familia mea, să muncească toată lumea. Să nu stie la mila voastră. Că noi, poporul român, nu am fost un popor milog. Niciodată n-am vrut să fim miloși nimănui. Noi am dat dovadă și în țară și afară pentru că noi suntem apți pentru muncă. Așa că creați-ne condiții și faceți un trai mai bun. Și dacă sunteți acolo și dați legi pentru poporul român, nu pentru voi. Trădătorilor de neam și de țară, mai rău ca acum nu ne-a fost niciodată. Băgați-vă mințile în cap și faceți ceva pentru poporul român. Pentru că datorită vouă, noi o ducem greu. Datorită nouă, voi sunteți acolo. Vedeți-vă de treburile voastre și voi să nu credeți că noi nu știm ce faceți voi acolo. Bă, știm. Vedeți-vă de treaba voastră și faceți totul să meargă rotund și frumos. Nu viu cu acest videoclip să mă rog sau să cer mila cuiva sau cine știe ce. Vreau să vă duc la cunoștință că noi știm tot ce faceți voi. Ba în contră, vrem o viață mai bună. Vrem un trai mai decent. Dacă ați ridicat și ați scumpit, puneți ceva și la salare. Faceți ca și omul de rând să trăiască. Din cauza voastră se întâmplă atâtea nenorociri, furturi, violuri, multe agresiuni și multe altele. Pentru că omul nu are și poate din cauza aia face. Voi știți să dați legi numai pentru voi. Aveți firme, trădătorilor, aveți firme, aveți marea cusarea, dați legi numai pentru voi. Vedeți-vă de treaba voastră, lăsați prostiile deoparte, dați legi bune pentru poporul român. Să avem un trai mai decent, mai ușor și dacă avem plusuri multe, dați, Doamne, și la Republica Moldova, dați și la Ucraina, că nu-ți dărea cuvință să nu le dați. Dar prima dată puneți poporul român pe primul plan. Că noi, poporul român, suntem plătitori de taxe și impozite și dacă vreți să mai stăm în țara asta, vă rog frumos, ajutați-ne să ne fie nouă bine și pe urmă dacă avem prea multe, mai dați și la altul, că nu-ți dărea cuvință să nu ajutați și pe alții. Pentru că și bunul Dumnezeu